Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lui Pâinilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lui Pâinilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Uneori nu este totdeauna simplu să împărtășesc unele adevăruri care le văd, le percep, cu ajutorul lui Dumnezeu le pricep, dar să le transmit nu e totdeauna simplu. Dar mereu încerc, uneori poate reușesc puțin, uneori reușesc mai puțin, dar încerc să transmit ceva care să-ți fie de ajutor. Mi-amintesc povestea unui cântăreț recunoscut pe plan mondial, care, deși avea succes în lumea muzicii, avea foarte mulți bani, îi plăcea mult să se joace, parcă era în el încă un mic copil, o dimensiune de mic copil. Chiar în une din casele lui a făcut chiar un parc de joacă pentru copii și cumva el explică acest lucru, că vrea să se joace, mai vrea anumite experiențe ale copilăriei. Modul prin care el explică asta spune că când el era copil, tatălui fiind un om dur, el nu a avut timp să se joace. Tot ce făceau era să repete, să cânte. Cu siguranță asta l-a ajutat să devină foarte bun în domeniul muzicii, dar el considera că eu nu am avut o copilărie. N-am putut să mă joc. Și cumva încerc să mai trăiesc cât pot eu din copilăria care e considerat că mi-a fost furată. N-am avut o copilărie cum ar trebui să fie. Deci, iată un om care este adult, dar își dă seama că o fază din viața lui copilărie n-a putut să se bucure de ea. Cum ar trebui un copil să se bucure de copilărie. Mă duc undeva cu asta. Fii atent. Știi că comparat cu ce vom fi, Biblia zice așa, noi suntem acum copiii lui Dumnezeu și ce vom fi nu s-a arătat încă. Bun. Aș vrea să înțelegi. Comparat cu ce vom fi, comparat cu veacul viitor, Scriptura chiar vorbește de cei care au gustat puterile veacului viitor. Nu suntem încă în acest veac viitor, dar vine acest veac viitor, care va fi permanent, care va fi veșnic. Aș vrea să înțeleg că perioada, veacul ăsta care trăim, comparat cu acel veac viitor care vine, această perioadă este copilărie. Ai. Aș vrea să înțelegi. Această perioadă care o trăim este ca o fază de copilărie. Acum, în această... Ok. Hai să mă întorc la exemplu fizic, da? Copilărie este o fază unde, de exemplu, copilul trebuie să se joace, să se bucure, să aibă nicio grijă, să aibă, știi? Este o fază. Apoi trece la viața adultă. Bun.
Viața adultă are e o altă fază, da? Dar viața de adult, exact exemplu care ți l-am dat, nu cade, nu apare doar așa. Se sprijină, are ca sprijin, are ca fundația copilărie. Da? Fundația este copilărie. Veacul acesta este copilărie, dar veacul care vine pentru tine se va sprijini de experiența eroai acum. De aceea zic, o să mai repet. Toți am fost mântuiți de același jertfă. Dar Pavel, în 1 Corinteni 15, du-te și citește acolo. Când vorbește despre învierea, nu ne spune că o să înviem uniform, dar ne explică că vom străluci diferit. Deși am fost mântuiți de același jertfă. De ce unul strălucește ca soarele, altul ca lună, altul ca stelele, chiar stelele diferent strălucire, altul ca licurici. Dar este același jertfă. Atunci nu trebuie mult să înțelegi că dacă este același jertfă și strălucirea este diferită, înseamnă că fiecare, în funcție de cum a trăit, ajunge la o anumită strălucire sau nu. Da? E foarte clar acest lucru. Deci, chiar la înviere, chiar la veacul viitor, toți mântuiți de același jertfă nu vor fi uniform. Pentru că veacul viitor se sprijină de copilăria lor, adică de veacul ăsta care îl trăie. Și gândul meu în această dimineață este foarte simplu. Nimeni, prin învățători stricacioase. Și învățători stricacioase, ți-am mai explicat, nu înseamnă că omul neapărat zice ce e stricat. Gen, trăiți în destrabalare. Nu, asta e foarte simplu să detectezi că nu e cuvântul lui Dumnezeu, să-ți dai seama. Învățători stricacioase înseamnă cuvântul stricacios acolo. Înseamnă a întoarce sensul, a perverti, a corupe. Da? Nimeni să nu-ți fure copilăria. Pentru că da, mergem în cer, hai să te anunț. Cerul e doar o continuare. Nu este un nou început. Pentru că cerul se va sprijini de cum ai trăit acum, copilăria ta. Nimeni să nu-ți fură copilăria. Există anumite lucruri de care ne vom bucura doar în copilăria noastră. Iși! Ai. Apropo de cei care se grabesc să se duc în cer, lasă-mă să zic un lucru. Există anumite lucruri de care ne vom bucura doar în copilăria noastră. Exact cum este pentru copii fizici. Acum tu ești un adult, sunt lucruri de care te bucurai când erai copil. Nu mai poți să te bucuri acum. A trecut copilăria. Nimeni să nu-ți fură copilăria prin învățături stricăcioase. Există lucruri de care trebuie să te bucuri. Și în această perioadă. Dumnezeu este așa bun în înțelepciunea Lui. Tatăl nostru s-a gândit că în toate fazele către maturitatea noastră să avem lucruri de care să ne bucurăm. Din păcate, văd mulți copii lui Dumnezeu, li se fură copilăria. Li se fură să se bucure de lucrurile de care se pot bucura, de fapt, care sunt destinate să se bucure chiar în veacul ăsta. Copilăria noastră. Aici vorbesc în raport cu veacul viitor, da? Ai. Dar există lucruri de care te bucuri și în copilărie și în viața de adult. Există lucruri care suntem chemați să ne bucurăm și acum și în veacul viitor. Dar sunt unele doar acum. La fel cum sunt lucruri de care ne vom bucura doar în veacul viitor și nu ne-am bucurat de ele în veacul ăsta. Imortalitate.
troupe d'esclaves. Te gândești să fii într-un loc, ești instant acolo. Ei, ok, hai să nu mergem acolo. Ai, lucrurile care ochiul nu l-a văzut, urechea n-a auzit, dar care Dumnezeu l-a pregătit pentru cei care îl iubesc. Nici n-am ajuns la punctul principal unde vreau să ajung azi dimineață. Da? Hai să nu fiu lung. Voi continua mâine. Dar pastați această idee. Comparat cu veacul viitor, acest veac este copilărie. Și există lucruri de care trebuie să te bucuri. Și un alt lucru care trebuie să ții minte. Veacul viitor, în ceea ce te privește, se va sprijini de cum ai trăit acest veac. Așa că cei care se grăbesc să se ducă dincolo, mergeți. Noi mai stăm. Vrem să experimentăm și să ne bucurăm cât Dumnezeu ne lasă de copilărie. Que Dieu te bénisse.